Acum pleacă Adițu. Sunteți pregătiți? Acum pleacă Adițu, îl vedem cum este pregătit. Puțin dezorientat, dar ce e cel mai bun? Și n-are voi? V-am zis că vine cu mâncarea în brațe. Și la să vedem dacă, păi nu știu, acolo să vedem. Trebuie să... I-a dat pe aia sau i-a dat și dosarul? Iertați-mă, iertați-mă. Nu cred. E? Bravo, Adi! Bravo, bă! Bă, băi! Gata, băi, frate. Du-te la instructor, du-te la instructor. Dă-mă pe poză cu el. Hai să vă fac poză. Așa spui tu. Pe treaba asta știi cum o să urce canalul meu de YouTube? Super. Ia Eli, dă să te filmezi pe tine. Cum te simți? Cum te simți în premieră? Nu mai țin nimic. Da, chiar, Mă drăguț. așteptam să dea, nu știu de ce.